Salut, prieteni! Eu sunt Artur și astăzi noi vorbim despre ce sunt acțiunile companiilor. Mulți în Moldova cred că acțiunile companiilor e o piramidă financiară, dar nu e așa. Acțiunile sunt o metodă verificată de a face bani care există de sute de ani. În acest video eu am să vă explic simplu ce sunt acțiunile, cum funcționează și de ce asta nu e piramidă și nu e o amăgeală. Și am să vă arăt cum vă puteți să începeți să investiți chiar cu 500 de lei. La treabă! Ce sunt acțiunile? Imaginați-vă că voi cu prietenii doriți să deschideți o cafenea în Chișinău și aveți nevoie de 100.000 de lei, dar aveți doar 10.000. Ce faceți voi? Găsiți investitori care vă dau bani care nu vă ajung, dar în schimb voi îi dați investitorilor o parte din cafenea. Cu acțiunile companiilor e fix același lucru. Numai că noi vorbim nu de cafenea, dar de companii mai mari care sunt Apple, Tesla, McDonald's sau chiar Mult Telecom. Acțiunile este o bucată mică din companie. Dacă cumperi o acțiune, deja devii coproprietar la compania dată. Imaginează-ți că o companie este un tort mare și delicios. Când cumperi o acțiune, primești o filie din acel tort. Cu cât mai multe filii ai, cu atât deții o bucată mai mare din tort. Dacă tortul crește, filiile tale devin mai valoroase. Dacă compania distribuie profituri, primești vișina de pe tort, ce sunt dividende. Dar atenție, dacă tortul se strică, compania da faliment, filiile tale pot deveni fără valoare. Cu cât mai mulți oameni doresc filia ta, cu atât o poți vinde mai scump. Asta e toată magia. Acțiunile sunt pur și simplu părți dintr-o afacere pe care le poți cumpăra, vinde și folosi pentru a câștiga profit. Compania face profit și tu, ca proprietar, primești o parte din profitul a companiei. Profitul poate veni prin dividende sau prin creșterea prețului a acțiunii. E ca și cum cafeneaua voastră a devenit populară și valoarea ei crește. Tot așa și cu acțiunile companiilor. Foarte simplu. Acum hai să vedem de ce acțiunile nu sunt o piramidă. Mulți în Moldova se tem de investiții, că se aduc aminte de MMM sau de alte șmecherii care au mai fost prin trecut. Hai să vedem diferența între acțiuni și piramidă. O piramidă financiară este așa o schemă unde banii clienților noi se folosesc pentru a plăti la clienții vechi. O piramidă nu are niciun produs, are doar permisiune de a face mulți bani repede. Un exemplu e compania MMM prin anii 90, unde oamenii și-au pierdut milioane. Acțiunile lucrează cu totul altfel. Tu cumperi o parte din companie care are produs real. Asta poate să fie Apple, care face telefoane și laptopuri, asta poate fi Coca-Cola, care face băuturi gazoase, asta poate fi McDonald's și multe alte companii, de exemplu Tesla, BMW sau alte companii care au produs real. Și profitul tău depinde de profitul companiei, dar nu de la clienții noi. Piramidele promit procente foarte mari, 100% pe lună. Cu acțiunile nu e așa. Acțiunile aduc profit în termen lung. Acțiunile Apple, de exemplu, au crescut cu 500% în 10 ani. Cineva din piramidă va promite asta în 3 luni. Și diferența între piramidă și acțiuni e acela că acțiuni e companie reală care are produs real și profitul vostru depinde de la profitul companiei. Piramida financiară nu are niciun produs real și profitul vostru e banii clienților noi. Asta este diferența. Și dacă tu vrei să cumperi acțiuni în Moldova, trebuie să începi cu un broker real, cu un broker verificat. Cum ar fi Freedom Finance. Freedom Finance e un broker european cu licență din Europa și prin ei pot sigur și ușor să cumperi acțiuni a companiilor americane sau europene. Eu singur investesc prin Freedom Finance și am să vă las linkul în description. Acum, cum aduc bani acțiunile? Sunt două metode prin care acțiunile aduc bani. Prima metodă e creșterea prețului. De exemplu, ai cumpărat acțiunea Apple cu $100 și peste un an prețul crește cu 20% și acțiunea Apple costă deja $120. Tu poți să o vinzi și ai $20 profit. A doua metodă sunt dividendele. Sunt companii, nu toate companiile plătesc dividendele, dar sunt companii care plătesc dividende. Asta e așa o metodă de a împărți profitul între acționari și toți cine dețin acțiuni, de exemplu de Coca-Cola, primesc dividende. Asta e așa o metodă care compania își împarte profitul. Și asta e a doua metodă care tu poți să faci bani din acțiuni. Dar tu poți să faci din amândouă metode odată, că acțiunea Coca-Cola tot crește în preț și înseamnă că tu poți să primești bani și din creșterea prețurilor și cu dividende. De exemplu, tu poți să investești $100 în acțiunile Coca-Cola. Peste un an acțiunile vor crește cu 5%. Deja ai 5% profit. Dar pe durata anului, de 2 ori pe an, tu ai să primești încă dividende pentru că deții acțiunile. Și tu ai profit și din dividende și din creșterea prețurilor.
Și da, asta nu sunt milioane, eu nu vă promit milioane și nici un broker și nici o companie nu vă promite sute de procente. Asta e creștere reală, stabilă și cu procent mic mai mare decât inflația. Dar sunt și companii care dau sute de procente, cum e Nvidia. De exemplu, Nvidia a dat sute de procente din 2020. De 5 ani a crescut cu sute de procente. Dar asta e doar un exemplu, cum poate fi. Asta nu înseamnă că orice companie va crește așa. Mulți în Moldova cred că acțiunile e ceva riscant, e ceva nou, e ceva și a apărut acum, numai ieri, și e o piramidă, ori o amăgeală sau ceva așa. Dar acțiunile există peste 400 de ani. Pentru prima dată, acțiunile au început să fie vândute în anul 1602 în Olanda, pentru companiile care făceau comerț cu mirodenii. Iar astăzi, acțiunile sunt baza economiei mondiale. De exemplu, compania Coca-Cola există din anul 1886 și până acum acțiunile companiei Coca-Cola aduc profit. Chiar și în crize, chiar și în război, piața acțiunilor revine, pentru că în spatele lor stă o afacere reală, care real aduce profit. Desigur că există riscuri. O companie poate merge prost, acțiunile pot scădea în preț, dar dacă alegi o companie de încredere, cum ar fi Apple sau Coca-Cola, care există sute de ani și o deții în termen lung, îți minimizezi riscurile. Acțiunile nu sunt o amăgeală sau o piramidă. Asta e un instrument care se folosesc milioane de oameni, sute de ani, în toată lumea. Și în Moldova tot. Acum, cum să încep a investi în Moldova? E mai simplu decât pare, mai ales cu brokerul Freedom Finance, care l-am ales eu și care îl folosesc eu. Iată 5 pasuri cum să începi a investi în Moldova. Primul pas. Accesează linkul meu din descriere și înregistrează-te la brokerul Freedom Finance. E foarte ușor, 5 minute și contul e deschis. Dacă vrei să vezi instrucțiunea cum să te înregistrezi pe Freedom Finance în Moldova, caută pe canalul meu video respectiv. Pasul 2. Eliminează contul, ajung doar 500 de lei. Și tu deja poți să cumperi prima ta companie. Pasul 3. Alegeți acțiunea care vrei să o cumperi. Asta poate fi Apple, Coca-Cola sau ceva ce îți place ție. Eu recomand să începi cu acela ce tu știi sau tu folosești. De exemplu, dacă tu folosești un iPhone, de ce să nu cumperi o acțiune a lui Apple? Sau dacă tu iubești Coca-Cola, e o acțiune Coca-Cola. Pasul 4. Cumperi acțiune prin brokerul Freedom Finance. Și pasul 5. Deții acțiune de câteva ani, să primești dividende, să primești creșterea prețului și ai să vezi cum portofelul tău va crește. Și aici o notă importantă. Nu investi toți banii doar într-o companie, că poate să fie așa că compania asta, anul acesta sau câteva ani mai departe, poate să nu aibă așa profit cum aș vrea. Și de aceea eu recomand să faci diversificații, să investești în companii diferite. De exemplu, în Apple, în Coca-Cola, în Visa și așa mai departe. Nu pui toți banii doar într-o companie. Pui în mai multe și primești profit din toate. Iar în următorul video eu am să vă explic cum lucrează obligațiunile de stat și obligațiunile companiilor. Dacă ți-e interesant tema de obligațiuni și de investiții, abonează-te pe canal. Acum, concluzia. Așadar, acțiunile nu sunt o amăgeală sau o piramidă. Asta e o metodă verificată de a deveni coproprietar la o companie și a primi profit din dividende sau din creșterea lor. Acțiunile există deja de peste 400 de ani în toată lumea și inclusiv în Moldova. Începe cu puțin. Înregistrează-te pe Freedom Finance cu linkul meu din descriere și încearcă să investești atâi primii 500 de lei. Scrie în comentarii, ai încercat să investești în acțiuni sau până acum crezi că acțiunile sunt o piramidă sau o amăgeală. Hai să discutăm în comentarii. Și dacă vouă v-a plăcut video acesta, puneți un like, abonați-vă pe canal, lăsați un comentariu, dați o întrebare, spuneți experiența voastră, poate voi ați investit într-o piramidă ori în ceva alt și dacă vă e interesant care vă temă, scrieți în comentarii și eu am să fac un video nou. Ne vedem în următorul video. Pa, pa!